Dă startul la toată lumea! Fetele, v-ați spus râma încărlit? Hai! Start, pescuit! Speria asta, bibanul. Cred că peștișorul ăla mic n-a fost de bun augur. Fata mea din Dobrogea, hai cu lotca de măia. Drumul până la născut și nu o să ajung în not, să tragem itire. Ia uite, bravo! Andreea, stai să-ți fac poză, Andreea! Fii atent că noi l-am măsurat. Ați greșit foarte mult, că a spus măsură foarte mare. Nu se poate. Este conform legislației în vigoare. Asta e făcut de mine, bibanul am făcut de 17, că de 12 e prea mic, uite și tu. Uite, 12. Așa biban poți să iei, ce faci cu el? Că nici nu... Pentru noi, da. Mai bani de 10 în parcă. Ia uite-l, mă, ce am mâncat cu Atenție, ce poftă. faci? Mergem acasă? Să-mi scăp. Victorioasele noastre, da! Băi, nu, asta nu o puneți, că asta eu l-am prins cu mâna. Măsurătoarea, cântarul... Dați drumul, bă, la caras, mă, în apă, mă, să trăiască, uite așa. Cu coadă l-am pus la toată lumea. Fuge, fuge! Să nu fugă. Avem aici, da? 1. Asta este sus. Cum funge? Pune-mă în găleată. Asta este, exact. Asta este cât trebuie. 2 kg și 20 de grame. Vreo 2 kg 200 avem și noi aici. 4 kg 05. Avem aici la standul de suveniruri